doar ceva care să la privirea noastră sau să fie ceva altceva decât să înțelegem că aici este casa lui Dumnezeu. Și doresc de toată inima ca Domnul să vă binecuvinteze. Aș vrea să vă prezint pe cei care într-o vreme ca aceasta, în timp ca acesta, o vreme când tinerii noștri sau tinerii lumii acestea își caută plăcerea în altă parte. Patru tineri din biserica noastră, împreună cu familia Coțan, au hotărât să urmeze pe Domnul. Doresc de toată inima ca Domnul să-i binecuvinteze. I-am întrebat și câți ani am. Și am rămas tare emoționat să constat un lucru interesant. Și vă spun și dumneavoastră. În luna februarie, s-a născut Andreea Pop. Mă rog să ridice picioarele. Domnul s-o binecuvinteze. Amin. La anul februarie are 19 ani. Domnul s-o binecuvinteze. Amin. O zi mai târziu, s-a născut Cornelius Maxim. Doresc din toată inima ta, Domnul, să-l binecuvinteze. Amin. Ridică-te, Cornel. O lună mai târziu. Același an. O lună doar mai târziu. Călin Mihaela. Domnul s-o binecuvinteze. Amin. Apoi, o lună mai târziu. Răzvan Bonață. Domnul să-l binecuvinteze. Amin. Tineri care au hotărât la 18 ani să slujească pe Domnul. Doresc din toată inima că Domnul să-i binecuvinteze. Amin. Am rămas o familie. Familia Coțan, Gigi, îi spunem noi, și Violeta. Doresc din toată inima că Domnul să-i binecuvinteze. Amin. Ridicați-vă în picioare. Doresc ca Domnul să-i cerceteze și să ne vadă. Au hotărât să-L urmeze pe Domnul. Și biserica noastră este atât de bucurată. Chiar dacă părinții au unei familiei ne vede și nu sunt prezenți aici. Mama copiilor Pop este la spital. Și poate durerile ei sunt mici pe lângă bucuria pe care o vede aici în față. Doresc din toată inima ca Domnul să o binecuvinteze. Amin. Și să-i dea vindecare. Noi știm că avem Dumnezeu puternic. Binecuvântat să fie numele Lui. Doresc din toată inima ca Domnul să lasă binecuvântarea peste toți cei care ați venit aici. Și prezența Domnului și cuvântul Domnului să vă cerceteze. Poate ați venit să vedeți, nu știu ce ați venit să vedeți, dar nu vedeți altceva decât vedeți ceea ce lucrează Dumnezeu. Minunile pe care le face Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele. Haideți să ascultăm corul care va cânta spre slavă Domnului. Și dacă